22 decembrie 1845. 1845. Pe scena Teatrului Național din Iași, iluminată cu lumânări de stearină, se reprezintă în premieră Iași în Carnaval, de Vasile Alexandri. Tânărul autor dramatic care debutase nu cu mult în urmă cu comedia în trei acte cu Conu Iorgu de la Sadagură, piesă cu unele îndrăzneli politice destul de alarmante pentru potentații zilei, dar care stârnise în schimb entuziasmul și admirația bonjuriștilor, al tinerilor animați de idei progresiste. Acum, la noua premieră Iași în Carnaval, tot high life-ul, toată protipenda în floare, ocupă lojile, o stilă de la început piesei și autorului. Într-o lojă se află o personalitate politică marcantă a zilei. Ia te uite, partierul e plin de domni bonjuriști care parcă dintr-o adin s-au strâns să-l aclame pe răzvrătitul și ăla de Alexandrie. Eu aș zice și că nu o să-i mai meargă tot cum i-o mers cu Iorgu și ăla de la Sadagura. Piesa aia asta a fost mai cu deamănuntul trecută prin farfeș la cenzură. Dar și, parcă la Iorgu nu oprise cenzurul sicurile și cele pe care le spuneau țăranii și tot le-au zis. Bine, bine, dar pe urmă... Pe urmă, că i-au înjurat la gazete. Dar oare cum erau sticurile? Să le mai aduci aminte? Dar cum nu? Sunt sătul de biruri grele și de plug și de lopată, de ciocoi și de zapșele. Ia n-auzi și revoltanță-s dumnealor. Tache, mai tași, frate, odată că sunt lumea la noi. Bine, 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 Tarsiți, ia ca tac. Într-altă lojă stă Aga, cu care înalta personalitate schimbă din când în când câte o privire complice și plină de indignare. Aga vorbește cu țin. Bine, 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 Tarsiți, ia ca tac. Într-altă lojă stă Aga, cu care înalta personalitate schimbă din când în când câte o privire complice și plină de indignare. Aga vorbește cu cenzorul. Cum stăm cenzorii cu piesa asta? Dacă tăt actorii mei o să se ție de teritoriile mele, o să fie bine. Și dacă nu o să se ție? O să dai poruncă să-i aristuiască pe toți în cap cu bonjuristul acela de Alexandrie. Aha. Partierul îi de asemenea tixât. Îngerul meu, Cate, nu știu dacă e bine că ai venit cu mine în seara asta. Deși, Lionel? Mai știi, se poate petrece aici la teatru. Mă tem de vreo încăinare. Aia, dacă-s cu tine? Da, eu îs cu ei. Cu care? Cu tinerii și înflăcărați care îl susțin pe domnul Alexandrie. Și cine și poate să vă facă pentru asta? E, nu vezi, Aga a împânzut ușile cu comisar și epistanți. Dă și-s, fraților, la mine semnalul aplauzelor. Da. Ia uitați-vă în lojă la tatie Lunătescu. De aici se vede cu tremur. Stă-mi și el că s-au schimbat vremurile și nu ar mai fi chiar toate pe voia șocoimii. Îi tixit parterul, dar după cum s-a văzut, de o lume care face haz de ridicolul Tache Lunătescu. Om cu vază, cu rang în societate, care tremură la gândul că vremurile s-ar putea schimba și obsedat de această frică, visează până și noaptea comploturi revoluționare. Multe locuri în star sunt ocupate de bonjuriști, care dau tonul aplauzilor de câte ori o replică din text satirizează moravul de societății. În aceea seară din 22 decembrie anului 1845, la premiera piesei Iași în Carnaval, când pe scenă se desfășurau peripețiile de la bal maschiale actului ultim și când actorul Ioan Poni, interpret al personajului Alecu, își rostea costumat în păpușar cupletul. Între păpușilor țară, din hotare la hotare, am văzut și bun și răi, și cu duh și netărăi. Unii mândri și îngânfați, ca peșiși cu vânt umflați, în ce lumii cât trăiesc, la tăt vântul să învârtesc. Auză, Biuță, aud cu coane tăchiță cum bajocorește tălharul lumea. Alții, iar cu fudulii, din nea mare vrând să fii, să lipesc o deșii mari, nu-s nici copoi, nici ogari. La mine bate cu coane tache. Alții vrednici patrioți, dar mai vrednici patripoți. Și-o zis? Gatră, urlă, furios, prin și-apucă te cunosc.
În alta personalitate politică se ridică livid în picioare și îi face semn lui Aga să oprească din dată spectacolul. Aga se execută. Ajunge! Portira! Portira! Asta e pasul că l-ați mărat! Bravo, Alexandrii! Alexandrii! În altă poruncă, opresc piesa! Portira! Și autorile care s-au aflat aici de față va merge în surghion! Dacă mă așteaptă mănăstirea, voi scrie o nouă piesă! Cu subiectul surghiunirii! Înaltă personalitate s-a văzut silită să părăsească în grabă loja și Aga l-a urmat. Opinia publică își spusese energic cuvântul, izbutise să-și îl impună. Teatrul devenise, cum se vede, un puternic mijloc de agitație care reflecta starea de spirit revoluționar din preajma anului 1848. Piesa Iași în carnaval o iritat, cum relatează Alexandrin într-o scrisoare adresată unui amic, o iritat mai mult pe unele înalte epohimene, că și-a lovește în acei care au mare interes de a nu se forma la noi o opinie publică menită de a condamna faptele lor. Așa a fost. Ne aflăm într-o încăpere bine mobilată, un fel de salon burghez în care se află două divane largi, unul în dreapta, altul în stânga. Pe unul doarme cu un somn foarte agitat, plin de visuri rele, postelnicul Tache Lunătescu. Pe celălalt divan își face somnul de după masă Tarsița, consoarta lui Tache. Uf, și vis, și grozăvie. Ferește-mă, maică, preșistă, ferește-mă. Dar mult am mai dormit. Bre, bre, ia-n cată ca un sărat. Soro. Și Tachi, și... Câte ceasuri sunt? Câte au fost și ieri pe astă vreme. Dar mult am mai dormit, nevastă. Mai bine ia seama, Tachi, să nu te trezești într-o dimineață, morte damla. Ba să ferească Dumnezeu, nevastă, auzi vorbă. Nu-i destul că am visat grozăviile lumii, încă mă și spări cu damlale. Foarte-ți mulțumesc de bunătate. Și grozăvii zici că ai mai visat. Ori fi iarnis că ai vafleacuși. Ba nu, dragă, astă dată am avut un vis care m-a încrețit din talpă până în creștet. Și vis? O revoluție, un complot înfricoșat. Nu râde, soro, că zău, nu-i de șagă. De câteva zile mi se bate ochiul stâng și sunt sigur că are să se întâmple în curând vreo blestemăție grozavă. Ea n-auzi-o cum râde când îi vorbesc de revoluție. Și apoi pas din un zi, poale lungi, minte scurtă. Ză mai bine, hai ne strâmte minte în gustă. Dar înțelege, fiind înătângă și ești, acum lumea s-au deschis peste măsură. Acum tăți vreau să fie deopotrivă zicând că tăți sunt de o făptură. Cu ochi, cu nas, cu gură și că niciunul nu-i coborât cu hârzobul din șir. Auzi vorbă, deopotrivă. Dacă se potrivește, eu să fiu totuna cu un șeucoi și tu, și ești cu coană procipenda, să fii totuna cu o ciupâneasă din casă. Tași, frate, că-mi vin istericalile. O căpiet lumea. E de tă, dragă, Tarsiță. De acum mă și tem de comploturi. Dar cine vrei să le facă aiestii? Cine? Parcă nu sunt eu o mulțime de bonjuri care ne numesc pe noi rujiniți. Eu? Rușinită? Da, da, dar nu te aprinde degeaba. Las că nu sunt mai catatic să ne sărute mâna ca mai înainte. Apoi auzi că stropșesc urechile cu vorbii de pe cei lumii, cu opinia publică. Auzi, opinia publică. Parcă eu am trebuință de dânsa, când moșii și strămoșii mei au trăit foarte bine fără a ști ce soi de mâncare e.
Soră, soră, în rele vremea m-a ajuns. Așa, așa, soră dragă. Din zi în zi lumea se face mai sumeață și trebuie să încălcesc mai urât. Eu unul știu că mă tem. Îmi mărturisesc păcatul. Mai ales de când am visat complotul de care ți-am vorbit. Măi, nu șuguiești, frate? Nu suflete nici de cum. Auzi visul. Unde se făcea că revoltanții își daseră cuvânt să se îmbrace în costume de iros, cu coifuri în cap și parcă-i văd aidu-mă așa cum, alergând pe ulis cu coifuri de hârtie poleită și strigând în gura mare. Irod! Opinia publică! Un curs de dor fierbinți pe spinare. Ia apără și că ți-i răcori. Pre! Fa! Saftă! Adu dușeți! Da! Auzi? Mișcă! Auzi, cuconiți! Ia! Ia, că le-am și adus. Așa. Dar și dulce sunt aieste. Șerbet din ufă cu coane. Da. Saftă? Da. Să spui fișorului să meargă la marșan din mod la cate să poftească aici. Da, cu coana. Da, tu cu gândul la marșan din mod și eu la vis. Iar mă trec fierbințele. Îmi vine a dat de știri poliției ca să iei măsurile cuvincios. Saftă? Da. Zi unui fișor ca să poftească aici pe șatrarul Săviuță, comisarul cvartarului nostru. Auzi? Aud. Așa. Ia să, până atunci, mai stau lungit o leacă. Ia te-o prind de somnul. Saftă, da? Ia vin mai aproape. O adormit iarăși. Saftă, Ianză, mai trecut azi calare pe aici. Și Nicucoana? Cu ofițerul? Ofițerul Leonil, cadetul de cavalerii, Săftică. O trecut de vreo două ori și s-a uitat la firestrele mele. Ba nu, Cucoana. Ieși, toamnă. Ies, Cucoana, ies. Dar și vina mea că dânsul nu s-a uitat. Dor, tachi, dor. Și gândul eu e la Leonil. Ah, Leonil. Cine? Eu, Alecu. Alecu? Scoală, tachi. O venit Alecu, nepotul lui Șinișarul 4, văd Nicorești. Că m-ai spărit, Arsițu. Intră, Alecule. Închid cu sarabură. Cucoana ta, Arsița, e sănătoasă? Sănătoasă! Și cuconul Tache? Eu, cât mai bine, cât mai rău. Dar, dumneata, cum te mai proslăvești cu slujba de canișasca, Alecule? Mă preumblu și eu printre cele de la cum dă Dumnezeu. Da, și nu te închiedici vreodată. Deși slujba mea e favoritoare cârșiocurilor, mă pot însăfări că încă n-am făcut niciun pas de cumpănit și n-am chicat în opinia publică. Na, și altul cu opinia publică. Păi nu ți-am spus, soră, că tot să mă lipsesc de boala asta? Sărmane, Alecu, ce-ar zice, bă, moșul tău, bietul Gignicerul Vadră din fundul Nicureților, când ar afla că tu în loc să te folosești de slujbă ca oamenii pentru ca să te chivernițești, alergi după visuri de șerte și te închin la niște cuvintisăși? Păi când i-a fi cușit tu curat, nu-mi pasă de ce-ar zice moșul meu și alții. Mai bine să fiu sărac și curat decât bogat și hulit din lume, pentru că și este cea mai frumoasă avere pentru un om cu sâmțări bune. Cât pentru moșul meu, el care nu a ieșit niciodată din Nicorești, știe să facă vin și bani. Iar eu știu să cheltuiesc bani și să beau vinul. Prin urmare, iarăși cuit. Bravo, Alecu, bine faci. Și aici stai bonjur. Ei, dar și mai vesti prin târg. Bine, veselie peste tot locul, că suntem în carnaval, dar în toate ulițele întâlnești. Măști, păpuși, irozi. Iroz? Maică preiește să ferește-mă. Auzi, Tarsițu, iroz! Asta-i să împlinește visul. Dar ce-ai cu anitate de te-ai încălbenit? Mă, ești sigur că sunt iros pe uliță? Mă, ce-am văzut cu ochii? Dar ce are a face? Tarsițu, suntem pierduți. Mă duc să-mi încarc pistoalele. Ai, sărăcan de mine, că mi-o nebunit barbatul. Mă duc după el. Ia ca poznă. S-au dus amândoi și m-au lăsat singur el. Și n-am apucat să le dau ravașul de la moșul meu. Dar ori ce dracu i-au apucat?
Mă reducă să n-aibă când am vreme de pierdut. Trebuie să mă întâlnesc cu prietenii cu care am vorbit să merg la bal maschi. Aveam să ne îmbrăcăm în păpușari. Și or să mai râdă prin loși. Dar ia să-mi fac socoteala. Vă zic că până la începutul balului mai sunt încă vreo 2:30. Și dar am toată vremea ca să trepi la Margiolița, fica comisarului Săbiuță. Tei, dar și să fac cu ravașul? Pune bucoane că am venit. Ia că a venit demoazela Cati, modista de la Marchand de Mod. Bună ziua! Bună ziua! Negreșit cauți pe cucoanea Tarsița, mademoazelă Cati. Dar, cucoane Alecu, îi aduc o bonetă nouă. Și mă cunoști? Cum îmi știi numele? Tot asemenea, precum îl știi și dumneata pe al meu. A, pentru dumneata nu-i de mirare, mademoazelă. Pentru că cine te vede, dorește să te și cunoască. De vreme și îmi faci complimenturi, apoi dăm voie să spun și eu că ai mult talent pe ghitară. Dar de unde ai aflat? Las că te-am auzit eu însă. Dar mi-a spus o persoană care iubește foarte mult muzica, de când te-a auzit pe dumneata cântând pe sub ferestrele sale. Margiolița, fata comisarului, da? Săniuța, așa-i? O cunoști? Da, mi-e bună prietenă și vecină și ne vedem în toate zilele. Cu adevărat? Da. Și de-ți față în față? Și vorbim adeseori de dumneata. Ah, mademoiselle, cât mă noroșești cu cuvintele astea. Dă-mi voie, dar, să mă număr și eu de-amu printre prietenii dumneata. Oh, cu mare bucurie. De-amu, te rog să-mi poruncești la câte te voi putea sluși. Bucuros, dar și dumneata să urmezi asemenea cu mine. Frățești? Și spre dovadă, ia ca o scrisoare pe care te rog să o dai cu coanei Tarsița. Da. E de la moșul meu, jinicierul Vatră din Nicorești. Mm-hmm. Și cu coana Tarsița s-o dă lui boierul tatu. Bine, bine, eu-i dau. Și să spun Margioliței din partea dumitale? Spune-i că o iubesc din tot sufletul. Foarte bine. O-i spune că tânărul și-o iubește, meritează dragostea ei. Precum și tânărul care mă iubește pe mine, o meritează pe-a mie. Și tânărul șeala? E ofițer, îi zici și Leonil. Leonil? Și-l iubești mult? Mor după el când îmi zici că mă iubești ca pe o sabie turșească. Așa zici? Da, mi-a trimis un ravaș, n-am apucat în calșetii. Te las singură să citești, că mi-nchipui că te-ai aprins de nerăbdare. Mademoiselle Cati, sărut mâinile. Mergi cu bine și n-ai grijă, eu îi spune Margheliței și mi-ai spus. Ia să citesc acum răvașului Leonil al meu. Îngerul meu, tu ești steagul la care ochii mii stau țintiți cu dragoste și cu fală. Glasul tău e mai dulce decât râmbița scadronului. Pentru tine doresc șinuri și slavă. Pentru tine aș birui lumea toată. De seară mă duc la bal maschi. Vin și tu puiule să petrecem împreună. Eu voi fi îmbrăcată în rod împărat. Al tău pentru veșii veșilor, Leonil Crișu. Ah, Leonil, cât ești de bărbat și de nebun. Dar ce să-i faci? Nu-i degeaba cornet la cavalerii. Cu conotache, conotache cu două chestoane în mână. Oare ce are de gând să facă? Pare nu cumva ai turbat. Da, nu te spărie de mine, demoazelă, Cate, că și eu destul de spăriet. Ai auzit de revoluție? Revoluție? Mademoazelă, văzut ai iroz pe uliță? Ba, nu! Slavă Domnului, parcă m-am mai răcorit. Oh, ne greșesc că e lipsă și doagă. Când ai ști, mademoazelă, cât bine mi-ai făcut cu două cuvinte. Crede că mi-ai dat viață. Și de la voința mea tale, frumoasă modistă, atârnă ca să-mi dai și inimă. Vai de mine, ți-am dat viață și vrei inimă? A. Nu te înțeleg. Nu înțelegi, scumpă și frumoasă modistă și ești, cu ochii mei tale m-au prins din suflet. Ochii mei te-au luat din suflet. A. Vorbește în bobot. În momentul ăla și vorbele în cabazlâc, vreau să zic că din ceasul și te-am văzut, mi-ai plăcut așa de mult, încât sunt gata a cheltui pentru mața tot venitul moșilor mele. Da, și ce va rămâne cu coanii dumitale? Tarsiții, nu te îngrijă de dânsa, îngrijește mai bine de starea în care m-au adus nurii matale. De câți ani ești cu coanii tachii? Nu că te-a căsur, îți verde încă. Zău? Da. Ești și sur și verde. Hei, dacă e așa, mă duc de grabă să-i spun cu coanii tare, să se bucure. Sau cum mă duc să știi și barbatare, sur și verde. Nu face poza, mademoiselle Cati. Mademoiselle, stai pentru numele lui Dumnezeu. Vrei să-mi dai zăstrea cu coanii? Să-i o spun și
ca să mă părească nevesti. Ba zău, n-ar avea alt nici decât tarsița mea scoate ochii în șoară. O, dracului modist, să nu vrei să se boierească. Ce să fac ca să o înduplec? Băleu, cine o mai fi? Cine-i? Cine-i? Eu scupoane, tachi, eu să biuță. Puh, ho, că m-ai spăriet, intră. Iacu-mă, scupoane. Ai trimis ficiorul după mine și am venit. Ce-mi poruncești? Bine că ai venit, arhon șatrar, pentru că am să-ți descoper niște lucruri care au să te îngrozească din talpă până crește. Sunt gata să te ascult, cucoane. Prea bine, dar mai întâi răspunde. Te simți în stare să te jertfești pentru patrie? Pe ce fel să mă jertfesc? Cu totul și cu viața, poate, după împrejurări. Cu viața mea ori cu alta? Cu a dumitale. Păi chiar cu viața mea, cucoane. Păi de știu eu. E, și fel dacă știi. Nu ești însărcinat cu liniștea și cu siguranța publică. Nu ești un mădular al poliției. Nu ești comisar. E, ba sunt. Aia și este cinstite titluri, trebuie de aici să te îndemne. A nu cruța nimica pentru patrie. Înțelegi? Înțeleg, dar nu pricep. Îi pricepim prea mult, nefericitule, când ți-o împărtăși taina înfricoșată de la care spânzură viața noastră. Saracan de mine, cupoane, ce taină, iată. Văzut-ai Iros pe uliță? De văzut am văzut, cucoane. Zi-ai văzut? Suntem pierduți, săbiuță, pierduți, mă auzi? Dar nu înțeleg, cucoane. Așa Iros pe care i-ai întâlnit, află că nu erau Iros, mă auzi? Nu erau Iros cum nu sunt eu, Nastratin Hogea. Ia ca mă. Erau complotiști, Săbiuță, ascunși în costumuri de iros, complotiști, Săbiuță, care au de gând să te iei foc târgului noastră noapte. Leu, mă îngrozești, cucoane, tachi, ce vorbești? Așa cum îți spun, dar să nu-i lăsăm arhon și atrar ca să-și îndeplinească planul cel nelegiuit. Și dacă vom izbutia, îi prinde? Dragă, Săbiuță, să știi că te fac agă. Agă? Mă faci agă, cucoane, tachi. Las pe mine, Săbiuță, agă, auzi? Păi dacă e așa... Păi bine zici, cucoane, tachi, datoria noastră de patrioți este să înnăbușim complotul în față. Trebuie așadar, cucoane, trebuie să facem și să dregem, nu? Da, nu, nu-i așa? Păi asta e, trebuie să facem și să dregem. Într-un cuvânt, vine cu mine. Hai, nu, eu ștă de acasă. Du-te dumneata de făciștii pentru ca să depărtezi primejdea și adu-ți aminte că patria așteaptă scăparea sa din mâna unui comisar de gvartal? Mă jur! Da, ai zis agă? Agă. Atunci mă mai jur odată, cucoane. Să jurăm într-o pe altă dată că nu-i vreme de pierdut. Când ar ști Moldova și slujbă i-am făcut eu, postelnicul Tache Lunătescu, mi-ar ridica un monument pe 4 lei din piatră aduși de peste graniță. Oleu, aud vocea nevestim. Te lasă, Biuță, mă duc la dânsa. A zis că mă face agă. De când gândesc să mă fac agă, eu, șatrarul Săbiuță. Leu, auzi comploturi de iros. Parcă îmi curg sluier de gheață pe spinare. De seară strândui la teatru unde-i bal maschie. Am să mă îmbrac și eu în irod, să mă amestec printre măști și să trag cu urechea. Doar o-i descoperi ceva. Mă duc repede să-i spun și fiii mei Margălița să nu mă aștepte în asta noapte, că poate nu-i vine până la ziua. Văleu, iros, revoltant, văleu, complotul. Ia, Săbiuță, ai venit? Am venit cu coană tarsiță și mă duc la datorie. Pentru patrie, la datorie, pentru patrie. Și pentru agă. Da, Dios, mai e. Lasă-l în plata lui Dumnezeu. Cati, da. Spune, mă prinde boneta aia asta, nu? Mai, cum să nu te prindă cu coană, tarsețe? Tocmai prima ta. Și cât zici că sunt bonetele amândouă? 12 galbeni. Nu-i prea scump? Vai, dar poate fi ceva scump în lume pentru o cucoană mare ca dumneata. Uite și nota. Da, v-a să zic că socoteala vechi 20 de galbeni. Și a nouă 12 peste tot 32 de galbeni. Da. Bine, să-i arăți boierului. Da, oare cuconul tachii mi-a plătit îndată? Vezi că s-a făcut anul de când aștept. Da, cum să nu-ți plătească? Doar nu dă din banii lui.
Dă din zăstrea mea. Prea bine, prea bine. Uitați-mi răvașul cuconului Alecu. Ce răvaș? Cuconul Alecu a fost aici. Asta știu. Și? Da, și mi-a lăsat un răvaș să-l dau dumneatale ca să-l dai boierului. Dă-l încoașe. Apoi eu plec acum cu cucoană tarsețe. Sărut mânele. Te duc cu bine. Sărut mânele. Ia să văd și scrie răvaș. Semnatura lui Leonil. Leonil. Dar de ce-o fi dat răvașul lui Alecu? Viclenit e om care vrea să ajungă la femeia și o iubește. Pisămne că Leonin e prieten cu Alecu și s-o folosă de dânsul drept poștaș. Și Alecu i-o da scrisorica modistii să mi-o dea mie. Și ca să nu înțeleagă nimeni nimic, o zis că e pentru bărbatul meu. Vai, că trebuie să mă iubească. Arde nerăbdare să șetesc. Îngerul meu, tu e steagul la care ochii mei stau țântiți cu dragoste și cu fală. Mă asămuiește cu un steag. Voinișelul meu, voinișel, cât e frumos scrii. Glasul tău e mai dulce decât râmbița scadronului. Decât râmbița scadronului. Cât mă iubești! Pentru tine doresc cinul și slavă, pentru tine aș birui lumea tătă. Te cred, jurul meu, dacă m-ai biruit și pe mine. De seară mă duc la bal masche, vină și tu, puiule, ca să petrecem împreună. Eu voi fi îmbracat în irod împărat. Irod împărat, vezi dacă e militar? Tot la vitejii tragi. Al tău pentru veșii veșilor, Leonil Crișu. Leonil, și eu sunt a ta pentru veșii veșilor. Unde cati s-o sărut de mii de ori că mi-au adus un răvaș atât de slăvit? Și eu voi merge la bal masche și m-ai întâlni cu tine, scumpul meu Leonil, viteazul meu împărat. Sată! Sată, vrei, da, auzi? Aud, cucoană! Du-te de grabă să pică la teatru să-mi iei un domino. Și mâncarea și ea, cucoană? Du-te de spune acolo cum îți zic eu, să-ți dei un domino. Domino, auzi, tai, și să-mi-l duci la cunățâca mea. Na și bani. Cum mai zis, cucoană, că-i zici? Domino! Hai, mișcă! Domino! Domino proasto! E cât îmi bate inima de tare! Parcă am alergat două poște pe jos. Și puterea are amorul asupra inimilor celor jinga. Da, bărbatul meu din ăla afla. Și face atăchiță. Te-ai mai liniștit, bărbațelii? Păi, m-am mai liniștit, oleacă, de când l-am trimis pe Săbiuță să... Bravo, bine ai făcut! Da. Da, Ianz, și vașim în astă seară. Cu eu m-aș duce pe la cumnățica. Doamna ta. Da. Nu joci cărțile, puiule? V-aș juca sufletul meu, dacă aș avea cu cine. Aș juca la bal masche cu Cati. Și zis, puiule? Am zis că bine faci că te duci la cumnățica să fii mai vesele și mata. Eu îi sta acasă. Petrecere bună, sufletelule. Dacă nu-ți vin prietenii pentru joc de cărți, culcă-te de chisă. Da, ai grijă să nu mai visezi iros. Visez eu destul la irod al meu. Da. Te las cu sară.
seară bună. Te duc cu bine. Slavă Domnului că a plecat. De acum mă pot duce unde mă cheamă amor, la Cati, la frumoasa modistă. Mă duc să o înduplec, cât pentru Iroz mi-ai luat pistoalele cu mine. Tache, acu, ori niciodată! La ferestrele casei de pe ulița mare dinspre trei erarhi din vechiul Iași, în care locuiește Cate, sunt puse la vedere fel și fel de bonete și capele lucrate de frumoasa modistă, de care este înamorat sincer tânărul cadet de cavalerii Leonil, și pe care și-o pus în gând să o cucerească negreșit chiar în iasară Tache Lunătescu, profitând de absența consoartei lui de acasă, care la rândul ei, mințându-l că s-o dus în vizită la cumnățica, se pregătește de bal masche, unde crede că așteaptă ofițerul Leonil. Dar cadetul de cavalerii iese chiar în clipa aceasta din casa iubitei lui Cati. Adio, scumpă și neprețuită modistă, și cu papiliote care îmi îndulcești viața și îmi tivești basmalele. Așteaptă-mă până într-un ceas cam să mă împățișez ochilor tăi de șopârlă, în costum de irod împărat, că și ești vrednic a te numi împărăteasa modistilor și amoreaza unui crai. Adio, craiule, berbantule, adio. Adio. Iute, eu am intrat în casă, dar eu nu mă îndur să plec de sub fereastra ei. Ca modista, lighioaie plăcută nu este pe fața pământului. Cu inima te iubește și cu dejdile scoasă cămeș, dacă nu-ți scoate ochii. Ia, înger cu bonete și cu papioti, care mă îndulcești viața, scumpă și neprețuită modistă, mai deschid odată fereastra să-ți văd fața. N-ai plecat încă, Leonil? Acum mă duc să mă costumez în iroz, să mă întâlnesc cu prietenii mei, care vin cu mine și dânsii îmbracați tot în iroz. Adio, îngerule! Adio, Leonil! Adio! Margheoliță! Margheoliță! Și Cate, ce s-a întâmplat? Vin de grabă, spun ceva, o taină! O taină? Uh-huh. Ești singura acasă, Margheoliță, fără tătâni tu? Da, fără! Hai că vin! Tata a plecat, mi-a spus. Închide bine ușa pe din lăuntru, Margheoliță, și nu m-a aștepta în astă noapte, că eu poate noi veni acasă până în ziua. Cum l-am întrebat? Tătă, noaptea este trudești? Așa și are slujba de comisar, fată, mi-a răspuns. Nu uita că sunt șatrarul Săbiuță și în curând voi fi agă. Așa mi-a spus și-a plecat. Exact, care-i taina? M-am întâlnit astăzi cu iubitul tău, Alecu, într-o casă. În care casă? În casa lui Cuconu Tachi Lunătescu. Și ai vorbit cu Alecu? Da. Și m-a însărșinat să zic că nu te iubește nici de cum. Nebună! Da, Leonil al tău, cum să mai parte cu tine? Mă iubește ca o leu. Mă iubește mai mult decât trâmbița scadronului. Nu-mi făgăduit, am luat. Stai să-ți citesc răvașul și mi l-o trimis astăzi. Citește. Tete cu coane Tachi. Și? Jăgnișerul Vadră od Nicorești, care de când m-a făcut mama, nici că am ieșit din Nicorești, m-a învrednicea întrașul eu în zilele astea în capitație. Vai! Și la vașia asta? Și poznă, și poznă, valeu! Te uite cum râde și nu se mai oprește, vre? Am făcut-o mări, da, și poznă. Ce? Auzi, Margheoliță, i-am dat din greșeală cu coanii tarsâța, vravașul lui Leonil scris pentru... Și eu l-am păstrat pe cel pe care moșul lui Alecu, Jăgnișerul Vadră, l-a trimis lui Cuconu Tache, să-i dai de știre că vine din Iași. Când o fi citit cu coana tarsâța ravașul, băi, s-o să iasă de aici, Margheoliță. Era, dar bine o să mai petrecem. Margheoliță, mergem amândouă la bal masche? Ia-mi spune pe tine, tu ai costum? Hai, gata, da, mă tem să mă îmbrac cu el. Când mă gândesc să merg la bal masche fără știrea lui tătânul, mi se taie parcă tot gustul. Nu fi copchilă, și te temi. Dacă ai să mergi cu mine. Mergi, tata, dacă afla tata. Îi zici și când s-o înșalat și te-a crede, că doar pune mască și costum. Hai să ne îmbrăcăm. Ei, hai.
când aștept să distrâng la chiet, cât de frig și de-al tău dor, eu îngheț și mor. Cât de frig și de-al tău dor, eu îngheț mor. Cât trebuie să te iubesc pentru ca să fac distraj în noaptea pilaniezul ierni. Numai un amor înflăcărat ca al meu poate răbda 17 graduri de frig. Vine, dragă, să te strâng la chiep, cât e și te-am dat și eu dor. Ce să fie? Eu da, sarbe! Da, când arbre! Mai cu foc! Mai cu foc! Marghioliță! Marghioliță! Uite, nu vărită mă atapie cu conul Tachie și cu pistoale la brâu, Cati! Dă-te mai la urmă, Alecule, să nu te vază conul Tachie! O ieșit Cati la jean! Ce voia te, Inuliță? Ce văd cu conul Tachie? Dar ce cauți noaptea pe ulița mea cu lăutare după dumneata? Iată-mă să-mi sfârșit lângă casa Afroditei inimii mele. Frumoasă modistă, mi-au venit în gând să-ți dau o serenadă prin care să-ți pot face cunoscută starea jalnică a sufletului meu. Și nădăjduiesc că după oftările și bine auzi, te vin milostivia a primi cât ți-am propus azi după masă. Cântă balaurii, cânte cu foc! Plecați de aici îndată! Nu mă o să-mi scumpă modistă și ești, că numai amorul ce am pentru tine au putut să mă scoate din sărite. Nu ți-ai rușine să-mi vorbești așa, dumneata, om însurat. Ei, dragă, cu rușinea să nu scot, cât te iubesc așa din năstrușnic, încât m-am lăsat până și de ciubuc, eu care eram în stare să vând sufletul pentru o lulea de ciuciun. Și apoi mai ai obraz să-mi zici că mă iubești cu sufletul. Ascultă-mă, ce vrei de la mine? Capele, boneti. Foarte-ți mulțumesc, că am prea multe. Cu adevărat și magazia plină. Spune-mi, dar, ce dorești? Dromobile? Poruncește supusei slujbi amatale. Vreau să-mi plătești socoteala, cu mare bucurie. Cât? 32 de galbeni. A, un nimic, o bagatelă. Iată bagatela. Iată banii, 30, 31, 32. Toate dorințele matale nu mai dește. Hei, lautari, da. Mai ziceți un cântec! Facă-mi atât cu ea ta! Ajunge! Ajunge, zic! Și matale cu coane, taci-mi, da. Vezi să-ți de cu coana ta și să-ți amatale, nu de mine. Că de mine are slavă Domnului și ne vede. Hei, poftim, eu vin ai dau o serenadă și dânsa. Furisită modism. Hei, balaur, ia-o din locul taratul tău, că nu mi-ți poți niciun ajutor! Coane, taci! Na! Ia bani! Dă numai atâta cu anii tăi, da? Hai, hai, hai! Haide, băi! Iată-mă acum singur, singurel pe uliță, în mers de noapte și într-un fric, crapă și bolovani. Și cu primejde irozii și lor, noroc că am pistoale la mine. Eu sunt iroz, împărat! Băleu, băleu! Care din cara am încălicat și pământul s-a cutremurat! Băleu, un irod mi s-a împlinit visul. Sfinte Dumnezeule, nu mă părăsi, unde e Săbiuță, unde ești? Poftim eu s-a dus la balmaschie și iroz umblă, slobos pe să se stadă. Aruncă din dată pistoalele și închină-te dinaintea stăpânului tău! Da. Ce tremură așa ființă fricoasă supusă să avivele? Le-arunc, împărate, le-arunc, poftim! Nu te îndura, nu te îndura de mine, păcătos, domnule revoltant, că am o casă de copii și sunt patriot bun, moldovan curat. Moldovan? Da. Hai de casă-ți de drum. Da, dă-ți aminte că te-ai trăit de vestitul și preputernicul Irod împărat, pluseafărul răsăritului. Aud slăvirea ta, aud. Hai, iau de loc! Iau slăvirea ta, iau. Mă duc, domnule revoltan, domnule Luceafăr și Irod. Mă duc de îndată după Săbiuță să-l găsesc la Balmaschie. Maschie, la Balmaschie, la Balmaschie, la Balmaschie, la fricoasele ghioaie și mai tremura de frică. Bine că o lăsat pistoalele și niștila și mi-or prinde mie bine. Alecule, aici s-a îmbrăcat în irod Leonil. Leonil, prietenul prietenii mele, Cati. El? Nu l-am cunoscut până amul.
Hai, Marghioriță, gătește-te repede de balmasche, că eu mă duc să mă îmbrac în păpușar și o vine apoi a te lua. O iau pe aici, pe după colț. Bine, te aștept. Hai. Vreau să mă vezi, Cati, îmbracat în irod. Îngerul meu, arată-te la fereastră. Eu sunt irod împărat, care picat am încălicat și pământul s-a cutremurat. Ah, eu adic, ce bine șări cu păi spăleit în cap. Ai și chestoale, chestoalele de la unul pe care l-am găsit pe aici, prin apropiere. Era învălit într-o manta lungă, pe semnul mergea și dânsul la balmaschie. Învălit în manta? Cum așa, cam surș, adică și mai bătrâi ori bine. Așa, așa. Și care mi-a început a tremura din plică, din clănțăneu, tăzbiță în gură când m-a văzut. Îmbracat în irod. Era cu Conotache Lunătescu. El umblă pe ferestrele mele și nevastă s-a tarsețat cu gândul la tine. Și spui... Vai, Luanil, ce poznă! Vai, Lu! Dar și povestește, să înțeleg și eu. Răvașul tău pe care mi l-ai trimis a ajuns dintr-o greșeală a mea la cucoana tarsă. Și ea crede că e pentru dânsa. Las că-ți povestesc eu. Iasă, Iroz, împărat! Iroz și prietenii mei au venit, Irozii mei. Iroz! Iroz! Te-ți poartă coifuri poleite și nasuri de hârtie zugravită, nasuri mincinoase, dar știi că au asta? Ia că mi-am pus și eu un nas mincinos, hă? Placu-ți, Cati? Și așa-mi place, Leonil. Haideți, fraților! Mamă, ne așteaptă! Gloria ne cheamă! Fac la asta să ne lumineze drumul, că-i spânarul de pe uliți s-o lăsat în nedelta lunii. Și luna în nedelta fânarul. Păpușei, românești, tot stai să ne privești! Ia dă-te înlături, păpușarule, și dă pasul ostașului Irod împărat! Acest voi înlături, Irod năroșii sunteți! Nu știți că trăim în veacul păpușarilor! Ce? Înlături, zic, până și nu te rup în două ca pe-o păpușă! Tu pe mine! La păpuș, păpușarule! Irod împărat! Lăsa-mi, copii, în numele lui Irod împărat! Aici suntem prieteni, da. Păpușile cu irozii se prind frați de cruci. Haideți, dar să jurăm cu toții că ne vom da tot soiul de ajutor la tot soiul de întâmplări și vom avea nasă noapte. Frumos ai vorbit, Leonil. Jurați? Jurăm! Să mergem așadar cu toții la balmaschie! La balmaschie! Te-am adus aici și-a tras săbiuță ca să vezi cu ochii și să auzi cu urechile tale. Ai auzit jurământul complotului, dragă săbiuță? Ei, ce mai zici? Ce să mai zic, Coane Tache, complot în toată regula. Păi? Bine că ai venit să mă chem de la balmaschie. Ceasul primejdii se apropie, săbiuță. Așa mă tem cu Coane Tache. Te tem? Vorba vine, avem cu noi 3 comisari, sunt aici. Acum o să sunt vremea să dovedesc lumii că această sabie nu în zadar aninate de săbiuță, vel șatrar și bifel comisar și viitor agă. Dar săbiuță dragă, să dovedești ce ți-o plăcea și mai ales să dovedești complotiștii, căci patria... Patria? A, patria! Nu ai teamă că eu te-aș lăsa în primejdie când e nădejde de la zi. Mai ales. Am să-i fac praf. Și pulbere ca să nu mai rămână nimic din ei. Nimic! Cu
capoane, tachi. Da, mi-a venit o idee. Ia spune-o. Mergi și te îmbraci ma tale ca să vină Mirod și apoi ne ducem la bal masche și ne amestecăm cu complotanții și ne-or crede din partida lor. Din partida lor? Asta am venit cam Paraxân, Arhon și Atrar. Da, dumitale. Cu coane mai bine Paraxân așa decât altfel. Da. Ia să-i stric pe ceilalți trei comisari cu care am venit. Hei, băieți, așirea suntem. Mă, băieți, voi făcut ați pregătirile trebuincioase? Avem vreo 30 de slujitori. Nu stoc mai destui. Oare? Cu toate acestea, duceți-vă de vă împrășteați cu toții pe la bal. Și când voi striga eu, Iuriș, să săriți cu toții. Mă, v-am spus că revoltanții sunt îmbrăcați în iroz. Auziți, mă? Mă auziți, mă? Mă, să nu mă lăsați, mă, când m-ați auzit strigând. Iuruș! Gândiți-vă că patria își încredințează soarta în mâinile a patru comisari. Voi trei și Satrarul Săriuț al patrulea. Acum duceți-vă. Hai. Iuruș! Acum cu coane, tachi, du-te de cea costumul de Irod și să mergem la bal masche. Hai! Trăsură. În șigoană vine, o să rupă bariera dacă nu o să o ridici și slujitorul la tine. O ridicat-o. Na, că s-a împotbolit. O rămas trăsura troinită în mijlocul drumului. Ia să vedem cu coane, tachi, ce se întâmplă. O droșcă, o sani care s-a îngropat în nemers. Nu te lăsa înșelat, o fi umplută vârf cu revoltanți. Aoleu! Dar cine e în trăsură? Cu coana Chirița, domnule Vaneș. Cum? Chirița? Ai auzit cu coane, tachii? Nu-s revoltanți, e coana Chirița. Nu se pârbi, că doar n-am să stoc la urete până mâine. Și ești, bre, și-am spățit. Cărlaxă că era să mă chiorască și ne zbârle cu bulgări. Cucoană? Și? Cum e numele dumitale? Ei, cum mi l-a dat nânașul? Lipsești de acolo. A, așa știu și eu, dar păi vezi, Cucoană, că trebuie să treci la catastiful barierii. Să mă treci la catastif pe mine, dar ce sunt eu să mă treci la izvod? Auzi vorbă? Ei, măi, cu obraz nici mai sunt gulerații, ești ea cu săghiuță. Lipsești, mojeșe, lipsești de aici, cât țară în păr și te bat măr. Auzi dârzii, blestămății, obrăznișii și mojeșii. În catastifuri el să mă scrie, să-mi facă mii catagrafii. Parcă aș fi marfă din păcănii, brașovenii sau lipscării. Lipsești, mojeșe, lipsești de aici, cât țară în păr și te bat măr. O țară, o, că doar n-am urexinile spargnea tale. Cucoană! Avem poroncă să nu lăsăm pe nimeni în târg până nu-l întreba de nume. Ei, acum are să-mi scoată și sufletul. Du-te, băi omule, descrii convenit în ieși cu coana Chirița, banului Grigori Bârzoi de la Bârzoieni, cu Aristița, Calipsița și Guliță copiilor. Și pomelnic. Cum ai zis, cu coană? Ia că te surdul. Chirița, Aristița, Calipsița și Guliță Bârzoi, ot Bârzoieni. Mânați, măi, și luați seama la copățele, măi. Aici, în capitală, ești tot mereu cu zilele în mână. Rița, Răstița, Lăpșița și Guliță Bârzăoi. Păi, a dracului nume! Parcă se bat babele la gura ei. Mă duc să-i toarnă în catastic. Lăpșița, Rița... Pornitați, băi, jerpare, mă, băi! Ia, mă, pini, mă lăsa! Ia, asta, mă, care să mă leză în troia! Ia, loșie vartala, cu să prohodi varcioare! Dacă vă gura moșneșilor că vă aud copilii mei! Ia, lasă-ne, cucoană, hăi, nu ne mai năcăjă, că destul în acaz avem noi cu radvanul ăsta, ardă la foc. V-a stimată pe tine focul! Auzi, dumneata, radvan, trăsura mea din unte, nouă ușoară, cam de pe vremea bejănii. Hai, dimânați, băi, și nu mai faceți nici o vorbă! Ia, o dată, copilii, băi, ia! Ia, lasava șolarele șoarelor și chelea vamisului. Ho, ho, ho! Trrrr, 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 trrr, trrrr, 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 trrrr
Amu, ne-am troienit. Vai, ne-am troienit. Ia că asta-i, acum asta-i chiar colac peste pupăze. Și tu, Vasile, și stai acolo ca un butuc pe capră, m-am gozătule. Deși ea te-am îmbrăcat eu în livre cu filetul, coboară jos de ajută la trăsură. Ia vezi-l, mă rog, că parcă-i un coier. Măi, nu ești bun de niciun. Chiar în zadar nu ne scoate. Da, cuși pe dracul, somnorosule, da. Somnoros, da, și eu n-am închis ochii de două nopți. Ia uscă și răspunde, acum mă dau jos la tine, Carnax, a? Na, că iar să-mi rup și șarni. E acolo pe răzor, mai tontule, mai pune umărul și împinge că e scos coje. Haide, surăjiilor, opintiți-vă, vârtos. Arestiți-o, calipsiți-o, dați-vă și voi jos, bre, că doar ne-om distroieni mai degrabă. Ia ca așa frumos, să nu lunecați. Hai, flăcăi, haide că vă făgăduiesc la toți un bacșiș bun, cât un chifirit de om, haide. Ia ca poznă mare, unde surujii? Bă, ce fugit, cine știe, la vreo crâșmă poate. E, că nu-s și eu cu dânsii. Of. O fugit și m-a lăsat lat în mijlocul drumului. Bre, poate să mă lovească ceva. Oh, să nu te apuși, mă rog, 70 de năpădăi. Na, și ne facem acum, a? Și nici un bărbat, nimeni ca să ne vii într ajutor. Of, îmi vine să mă trândesc la pământ. Iată-mă, poruncă. Și-mi văzură urechile și-mi auzură ochii. Slavă ție, Doamne! Iată, în sfârșit, un creștin. Tu ești Cristian cu coană, că sunt și eu pacilea. Foarte mulțumesc. Dar, mă rog, dumneavoastră, să mă ferișesc și eu cu numele dumneavoastră. Dumnealui, prietenul meu, este spătarul Pungescoli. Și dumnealui, Aga Bondicescu, al meu amic. Un spătar și un agă. Fetilor, țineți-vă mai drept și zâmbiți norleu. Dar, mă rog, Cucoană, să ne norocim și noi. Eu sunt Cucoana Chirița, a banului Grigore. Și Duducile? Bârzoi. Bârzoi. Și Duducile? Tot Bârzoieni. Am înțeles, dar Duducile? Copchilele mele, Arestița și Calipsuța. Haide, faceți talii frumos. Mulțumim! Le-am adus aici și pe drăguțele din ele ca să petreacă în Iești carnavalul. Și puneți-vă, boierilor, în gând, după și ne-am năcăjut pe drum două zile și două nopți, când să ajungem la gazdă, ne fug surujii tocmai la capătul târgului. Ne fug surujii tocmai la capătul târgului. Cu coană, Chiriță, noi amândoi suntem gata la poruncele dumitale și prefericiți de a te pute înlesni la orice ai dori în târgul nostru. Bunătatea dumneavoastră. Și se potrivește. Primiți deocamdată brațele noastre ca să vă ducem la gazdă. Și cât pentru trăsură, n-ai nicio grijă. Om trimite boii noștri ca să o aducă. Da, boii. Bucuros, foarte bucuros. Vai și cu conaș de treabă, dacă ar fi și holtei. Dați brațul și mergeți pupuică, fetelor, în vârful scarpilor. Haideți împreună, vesel să pornim, și într-o casă bună să ne găsuim. Haideți împreună, vesel să pornim, și într-o casă bună să ne găsuim. Demoiselă dragă, sunt prefericit, ca să-ți dau eu brațul, m-am învrednișit. Demoiselă scumpă, în veci n-oi uita, că astăzi la brațetă merg cu dumneata. Unul zeci iagă, celălalt spatar, de-aș prinde jineri, i-aș lua în dar. Unul zeci iagă,
al spatar. De aș prinde jineri, i-aș lua în dar. Haideți împreună, vezi să-l pornim, și-ntr-o casă bună să ne năzurim. Haideți împreună, vezi să-l pornim, și-ntr-o casă bună să ne năzurim. Balul maschie îi întoi. Se dansează, se bea șampanie la bufet. Măștile se dachinează între ele, își aruncă confete și serpentine. În sunetele muzicii gălăgioase care trece de la polcă la mazurcă, de la mazurcă la vals, Cucoana Tarsâța, costumat într-un domino și cu mască neagră de catefe, îl caută cu disperare prin tăti sălile pe tânărul cadet de cavalerii Leonil, convinsă că răvășelul de amor pe care din greșeală i l-a încredințat modista îi era adresat ei. Își repetă în gând cuvintele înflăcărate din scrisorica de dragoste. De sară mă duc la bal maschie, vină și tu puiule, să petreșim împreună. Eu vor fi îmbrăcat în rol de împărat, al tău pentru vei și veșilor, Leonile Criș. În timpul acesta, Leonil valsează cu iubita lui Cati. Cati, îngerul. Leonil. Iar Margălița dansează cu Alecu, care-i costumat în păpușar. Margălița. Alecu. Lunătescu, împreună cu Săbiuță, în costume de roz, stau la pândă să ia ca din oală pe complotanță. Fii cu ochii în patru, șatrar, Săbiuță. Prezent, agă. Ce vorbe sunt alea, domnule? Ce vorbi? Dar de când vă pasc eu cu prăjina? Domnule, mai boboc și să pasc cu prăjina. Și boboc, auzi, ce boboc? Și boboc e fișorul de tine tot. Ce boboc? Gâscan? Gâscan eu? Gâscan? La gâscan! Să te învăț eu a batjocorii oamenii stăpânirii. Ce este? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Da, și mă, că aflu eu acum. Cine? Cine a dat ră o palmă? Cine a primit ră o palmă? Auzi, nerușinare, nerușinare. O palmă, o palmă! Vai și de întâmplare, stau în criminile, așa scandal mare, nu s-o pot nimic. Vai și scandal mari, s-au încriminit, deși de turbari, mă sunt amețit. Vai și întâmplare, s-au încriminit, așa scandal mari, nu s-au pomenit. Ah, ce bine îmi pare că i-am căptușit. Domnule, ai să ne dai satisfacție. Satisfacție? Iar așteaptă. Carnac, să bre, că m-a smârzit, parcă e în codru. Poroncă, pune-ți mâna pe dinalui și pe dinalui. Am codălchit-o, am sfecuit-o. Iar homoga și arhon spatar și catahrisia ia asta, arhon spatar. Nu-i niciun catahris, Cucoană. Am porunca de la... Pentru că unul e bondit și celălalt pungesc. Doi coțcari din focșel. Valeu, am dat cinstea pe rușine. Valeu, o leșinai din neaga. Muzica, să cânte muzica! Iată acum pe Cucoana Tarsâța, care o colindat prin tăt balul umblând de pe cavalerul Leonil, oprindu-se acum fericită în fața unui bărbat de cavalerii. La cine gândești așa? E pitii, rodule. Și faci? Nu sucă la para dragoste nemărginit. Și vrea nebuna aia asta de la mine. Ah, când îi știi cât de mult te adorează așa suflet, tu n-ai stat cufundat în gânduri Cristi și ai sărit pot. Să sar în pot? Mări, și pacusia asta de să leagă de mine ni tam ni sam. Dar scumpul meu,
meu, bucură-te și te veselește, că-și dama jinga și-și iubește, te iubește. Și cum să nu te iubească tu care s-amen chiar cu un păr logopăt, cu părul de aur? E scrântită. Ia-n ascultă, madamă, cată-ți de drum să-ți găsești logofița aici. Nu o să creadă că mă duc la cunățâca. Ia-n te uită, tarsită, nevastă-mi-a. Și cauți la bal, madame. Ia te uită, tati. Dar cum să te cunosc dacă porți mască și te îmbrac atât nirod? Păi, ce da, poți să-mi zici? Păi, ce cauți la bal? Dar ia, păcate, soro. Frumos, tati, frumos. Frumos, nefrumos, nu mă supăra. Poate te și poți sufla. Ia-mi poftim acasă să-mi... Poftim să te spovedesc despre cel, despre trâmbița scadronului. Am șuguit, da, am șuguit, mă jur. Da? Da, dumneata, da, nerușinatule, ce cauți aici? Da. N-ai zis că stai acasă, păi n-ai zis? Eu... Răspunde, ce faci pe mortul păpușoi? Taci, și-ți zic, tarsițu, eu sunt aici, în cercetări, apăr patria de complotanți. Complotanți? Da. Ce vorbești, tati? Visul, tarsițu, visul cu irozii s-a plinit. Ia-te, uite, tati, da, vine un păpușar. Ce spui, cate, ce bine șa de lua lecoa mea un păpușar. Dar și lui Leon, mila meu, un irod, așa să-ți mai vine mască maghiuliță. Păpuș, păpuș! E, păpușar, păpuș! A venit aici tocmai din țara păpușilor, unde multe poze am văzut și multe am auzit. Eh, de vreți să vi le povestesc, eu-s gata! Dacă vreți, atunci, mai lăutar, cântă țeitura, dar pe gâtul scripții, ca să nu te aud nici eu, nici tu pe mine. Într-a păpușilor țară, din hotară la hotară, am văzut și bun și răi, și cu duh și netărăi. Unii mândri și îngânfați, ca peșiși cu vânt umflați, în ce lume cât trăiesc, la tot vântul să învârtesc. Auză, Biuță, aud cu coane tăchiță cum bajocurește tălharul lumea. Alții, iar cu fudulii, din neam mare vrând să fii, să lipesc tot deșii mari, plus nici copoi, nici ogari. În mine bate cu coane tache. Alții prednici patrioți, dar mai prednici patrihoți. Și-o zis? Catră, urlă, furios, prin se apucă de chiunos. Auzi cu coane tache. Aud, să bimuțcă. Într-a păpușilor țară, mulți ne toți pe bani sunt soară. Fii fata cât de rea, da, numai de-a fi grea. Fii stachii fără dinți, galbenii să ai bizinți. Într-a păpușilor țară, la mulți cinste-i chiar de șară. Cât rușfetul se iubește, cinstea-n dată se topește. Bravo, păpușar! În șe țară de păpuși, tâlharii poartă măruși și se jură pe dreptate că li-s mâinile curate. Dar, subiuțe, acum e momentul. Iată-i pe Iros strânși cu toții în jurul păpușarului. Acu-i vremea cu coane tache să strigăm Iuruș. Haide-o strigăm un doi deodată. Iuruș, prindeți roze că mi le dau pe toți! Ce mai e Ajutor! Ce copul să mă îmbracă din rod? Că m-au legat și pe mine acum! Dați-mi drum! Dați-mi drumul! Nu, eu nu-s din rod adevărat! Nu-s complotant! Leonil! Vreau să te legi și pe tine! Nu te sperie, cara! Ah, Leonil! E rodul meu adorat! Pentru tine am venit la bal maschie! Îți mulțumesc pentru rapaș! Ah, eu sunt steagul la care o să te zăptiți cu dragoste și pală! Ia uită-te în oglindă, cucoană, și apoi vezi de ce se potrivește răvașul. Eu l-am scris pentru Cati, ei este îngerul meu. Rușine să-ți fie rușine, mangosutule! Arhon Satrar, nu mă lăsați, frate, că nu-s din taraful lor. Ăsta-i bărbatul meu, Bunutache Bunănescu. Este la altul Leonil, ofițorul irod adevărat, legați-l pe dânsul. Pe
N-am poruncit cu nimic. Băi, bă, dă drumul, mă. Ia dnea lui, Bucoanul Tache, m-a smuțit. Cine eu? Auzi, minșură. Ba, tu ai strigat pe urși. Tu ai zis să ne îmbrăcăm în iros. Ba, tu ai zis. Ba, tu? Alegule, Alegule! Alegule, să-i se deie drumul lui tătân meu, că nu e el vinovatul și el mare. Margiolița, fata mea. Și cați aici, dimane, ai? Da, dumneata, și cați aici cu coif polit în cap de rod. Ia nebunit de-ale conului tache, Margiolițo. Dar răspunde și cați aici la Balmașchei, hai! Am venit cu logodnicul meu, ia ca să-l cunoști. Dânsul e. Iar așa, și-ți o șer de nevastă pe fica dumitale. Cum? Margiolița. O șer? O șer de... Apoi, dacă o șer, ce să fac, ce-o-i dau? De nu agă măcar socră. De porun carbon și-a tras și mă despiege și pe mine. Ne, dezlegați-l, hai! Așa! Ridesu nopții! Da. Șostătii măștrii! Și să jucăm cu toții hora! Nu-i mai visai rozi. Da, poate nici matale, suflețelule.